Grăita mier cu Domnul, prin lacrimi, și am spus: de noi, cum nu ți-e silă, preascumpul meu Iisus? Cum nu-ți întorci tu fața cu silă de la noi și cum mai vrei să suferi făptura de noroi? Cum vrei să calce în lume piciorul tău curat, cel care peste aripi de înger a călcat? Cum poala prea curată, stăpâne, n-oferești, în tine omenească să nu-ți-o murdărești? Cum poți să suferi, Doamne, miros de putregai, când ai tămâia dulce a crinilor din rai? Cum suferi, bezna noastră, tu soare strălucit, cum poți să rabzi ocara, tu, Doamne, preaslăvit? Și cum, fiind căldura iubirilor cerești în inima mea rece, tu vrei să locuiești în iadul meu, stăpâne? Cum vrei să te cobori? Ca Petru, an de-a rândul, te-am izgonit mereu. Ieși de la mine, Doamne, că păcătos sunt eu. Dar n-ai plecat. Ba încă, cu pasul tău curat, ai coborât tot cerul în iadul meu spurcat. Cu pasul tău pe mine de tot mai curățit, cu raza ta tot chipul tu mi l-ai strălucit. Cu focul tău pe mine cel rece m-ai aprins și peste sărăcia mea goală ai întins un colț al hainei tale și m-ai făcut bogat. Mi-ai dat inel, coroană, porfiră de împărat. Mi-ai încăput în suflet, tu, cel neîncăput, și sufletul meu, iată, tu cer nou l-ai făcut în sufletul meu. Astăzi tu însuți locuiești cu Maica prea curată, cu cetele-i cerești. Și pentru toate acestea, Iisuse prea iubit, în cerul nou din suflet, să fii în veci slăvit. Oh.